Hotelierii de pe Valea Prahovei au făcut bilanțul după mini-vacanța de 1 mai și spun cu mulțumire că cele 3 zile libere pentru petrecăreți au readus turismul la viață la munte. Gradul de ocupare hoteliere de pe Valea Prahovei a depășit 90%. Peste 20.000 de petrecăreți de toate vârstele au animat traseele montane sau au încins grătarele pe poienile de la baza muntelui. Reprezentanții agențiilor de turism de pe Valea Prahovei spun că în acest an oamenii și-au făcut rezervări din timp, iar încasările au fost pe măsură. Pe ansamblu a fost un weekend agitat, plin, cu foarte multă lume. Noi am zis încă o dată, cum vă spuneam și la început, că depășim ce ne așteptam noi să fie după statisticile pe care le aveam înainte de zilele de 1 mai. Cred că a fost foarte profitabil pentru toată lumea. Deținătorii de structuri de turism au marcat bine, cum se spune. Români sau străini, cei care au ales Valea Prahovei au fost cu dare de mână. Aceștia au consumat tone de produse din carne și au băut mii de litri de bere și vin. Un start numai bun pentru acest sezon. În plus, benefică pentru turism, spun hotelierii, este introducerea de la 1 iunie a TVA-ului de 9% la produsele alimentare, care va ieftini considerabil prețul unui meniu la restaurant. Sigur că ajută foarte mult proiectul din luna ianuarie cu 9% pe turism. Este un proiect benefic și sperăm ca și legislația care intră în vigoare la 1 iunie ne va permite să scădem sumele care se plătesc la alimentație și sigur vom face acest lucru pentru că cel mai important să vină turiștii, să se odihnească și să se distreze. Întâiul mai muncitoresc din 2015 s-a lăsat însă și cu amenzi pentru operatorii de turism și patronii de restaurante, baruri și cluburi din zonele turistice. La nivel național, Direcția Generală Antifraudă Fiscală a efectuat 457 de controale, aplicând amenzi totale de 1965 de milioane de lei. Cele mai multe localuri verificate au fost din județul Constanța.